Abonează-te la canal. În urmă cu mai multe luni, în familia Corduneanu a pornit un adevărat conflict. Adrian Corduneanu, împreună cu soția acestuia, au făcut dezvăluiri despre fratele lui Adrian și despre soția acestuia. La momentul respectiv, Adrian s-a dus la poliție cu mai multe persoane pentru a face un denunț împotriva cumnatei sale pentru fals în acte și înșelăciune. În urma denunțurilor făcute de fratele acestuia și a cumnatei sale, Petronel, fratele lui Adrian, ar fi încercat să se apere. În luna decembrie 2021, Petronel Corduneanu a fost reținut de polițiștii din Iași după ce ar fi lovit-o pe soția fratelui său. Soția lui Adrian s-a certat cu soția lui Petronel în fața unui notariat din zona centrală, iar Petronel se pare că ar fi lovit-o pe cumnata sa. A fost depusă o plângere la poliție, iar oamenii legii l-au ridicat pe Petronel Corduneanu. Pentru că fapta nu a fost una foarte gravă, judecătoria Iași a respins propunerea de arestare preventivă și a dispus măsura controlului judiciar pentru o perioadă de 60 de zile în cazul lui Petronel Corduneanu. S-ar fi ajuns aici după ce Corduneanu și soția sa, Alina, s-ar fi întâlnit în zona centrală a Iașului cu Ramona și Adrian Corduneanu. Cele două femei s-ar fi luat la ceartă, iar Petronel ar fi lovit-o cu pumnul pe Ramona, chiar sub ochii fratelui său, Adrian. Cele două femei nu-și vorbesc de ani buni și se atacă ori de câte ori prind ocazia. Motivul este greu de precizat. Unii spun că ar fi vorba despre bani, alții că ar fi niște reglări de conturi mai vechi. Cert este că, pe 30 noiembrie 2021, Alina și Ramona s-au întâlnit în fața unui notariat din zona centrală a Iașului. De la câteva cuvinte aruncate până la un scandal în toată regula nu a fost decât un pas. Cele două s-au agresat atât fizic, cât și verbal. În urma incidentelor, Petronel Corduneanu a fost reținut și ulterior pus sub control judiciar. După incident, ambele femei ar fi cerut ajutorul poliției. De asemenea, ambele au certificate medico-legale care atestă urme de agresiuni. Nu este clar cine pe cine a agresat. Ramona susține că a fost lovită, iar Alina la fel, însă, din toată povestea, vinovat a căzut Petronel Corduneanu. Surse din cadrul anchetei au precizat pentru un ziar local că Adrian și Ramona Corduneanu au fost cei sancționați.